Bun, dragii mei, eu sunt Vis de Stea și vom face o etalare pentru cei din zodia Gemeni. Gemenii, în această lună, în luna februarie, cum să fac ca să fie cât mai vizibil, cred că o să o pun aici. Dar asta e. Bun, dragii mei, să vedem ce are de spus pentru zodia Gemeni. Vai, dragii mei, ați cam avut tot ce v-ați dorit, dar ați visat la ceva mai mult. La o familie fericită, la o familie împlinită. Și pot spune că ați cam jonglat cu 2 de monede, ați jonglat. N-ați fost siguri pe dumneavoastră și ați jonglat. Steaua îmi spune că veți avea un câștig. În luna februarie, gemenii vor avea acel câștig, da, o să lăsați părerile în urmă, veți avea soare, veți lăsa, într-adevăr, veți lăsa ceva în urmă, ați lăsat ceva în luna ianuarie și în februarie vă veți îndrepta spre fericire, dragii mei. La baza pachetului 5 de monede întors îmi vorbește despre um, 5 de monede întors îmi spune despre nu de monede, de cupe, dragii mei, despre o relație toxică din trecut care a fost lămurită va fi lămurită de Marele Preot, pentru că o să aflați un secret din partea unei persoane, unei dame. Bun, dragii mei, gemeni, bine ați venit pe acest canal și vă mulțumesc că vă răpiți din timp să ascultați aceste cărți care vă sunt adresate. Dragii mei, în trecut, deci dumneavoastră purtați în suflet o eliberare. Ați plecat de undeva de bunăvoie pentru un nou început, cu speranță. Ați avut acea, cumva, până la un punct, acea împlinire. Bine, nu ați reușit să aveți chiar cum v-ați dorit acea acea rezolvare. Deci cumva v-ați dorit mai mult decât ați primit, însă dezamăgirea v-a făcut să vă simțiți că ați luat pe umerii dumneavoastră o oarecare povară, parcă ați dus mai mult decât se putea duce. Și cu Regina de Spade ați simțit cumva pe propria piele
ați devenit o persoană individualistă și independentă, poate ca și semn de aer, ca și semn poate fi un semn de aer. Ați devenit acea persoană inteligentă care știți ce vă doriți și ați renunțat la a agonisi ceva care nu vă era pe... Deci, efectiv, țineați morțiși la o familie, o relație și v-ați dat seama că nu se merită să vă distrugeți cumva psihic doar pentru ceva material. Ați preferat la un moment dat să schimbați roata destinului și cumva ați vrut să luați afacerea, relația sau afacerea în propriile mâini, însă ceva n-a mers, că nu că n-ați fi vrut, n-ați putut duce mai mult decât acea luptă pe care ați avut-o. Astăzi v-a adus în acea stare în care vă simțiți lipsit de acțiune și de interes față de orice. Efectiv, stați și celebrați ceva care, de fapt și de drept, nu vă aparține. Ați lăsat soarta să treacă pe lângă dumneavoastră și vă bucurați efectiv. Poate fi vorba și de un trio emoțional, dar nu neapărat. Cu regina de monede întoarsă vă consider un pic naivă. Deci în prezent sunteți afectat pentru că vă considerați o persoană naivă care v-ați dat seama că ați avut șansă și nu ați întors totul în favoarea dumneavoastră, deși cu forță ați încercat cumva să câștigați ceva și să vă susțineți punctele de vedere. Probabil la un moment dat ați gafat că ați zis că e mai bine să iertați și nu v-ați concentrat de ajuns pentru a câștiga acele monede care erau de fapt de drept ale dumneavoastră. Cu asul de bâte, în viitor vă veți simți plictisit, deci și veți avea acele lucruri pe care vi le doriți și veți fi un pic aerian, veți trata lucrurile un pic inocent. Da, fără strălucire, nu vă veți bate pentru familia fericită, pentru a avea tot ce vă doriți, dar veți avea acel ceva pentru care dumneavoastră nu luptați. Considerați că le aveți, e ok. Poate aveți de-a face cu cineva din trecut care se întoarce în viața dumneavoastră și vă ajută, vă susține, vă simțiți împlinit și atât emoțional cât și financiar. Sunteți mulțumit efectiv, stagnați, mulțumit și faceți rai din ce aveți, cu magicianul, clădiți din ce aveți, lipsă nu o să duceți de oportunități.
Cu judecata putem spune că vom avea acea binecuvântare, schimbare, acceptare, revitalizare și veți avea o sarcină de împlinit. Deci, ca să ajungeți la această judecată și la această acceptare, trebuie să vă îndepliniți anumite sarcini. Dragii mei, dacă veți lupta, veți avea parte de 2 de cupe, ceea ce înseamnă un suflet pereche lângă dumneavoastră și un suflet care vă iubește și chiar vă poate dărui un nou început frumos, dar cred că este vorba de o persoană din trecutul dumneavoastră cu care vă veți alia în vederea unei afaceri, da, poate fi unei afaceri. Dacă nu, și în dragoste, dar o să îmbinați sutilul cu plăcutul și mă bucur să vă pot da vești bune. Bun, să vedem ce spun și cărțile de oracol ale celor 12 îngeri. Un sfat pentru cei gemeni pentru luna februarie. Ops, au de ieșit 2. Da. Dragii mei, gemeni, pot să spun o dată de 47, o dată de 3, luați cum rezonează, ani, zile, efectiv, dumneavoastră știți mai bine despre ce este vorba. Au căzut și aici 3, le vom lua, nu mai mult de 3. Bun. Arhanghelul Mihail spune că el este luptătorul luminii divine și triumfă asupra forțelor întunericului. Vă va ajuta să înlăture din viața dumneavoastră lucrurile care nu vă fac bine emoțional și ce frumos au căzut Arhanghelul Mihail și Arhanghelul Gabriel. Sunt prin excelență mesagerul divin. Ai încredere. Aduc numai vești bune în viața ta. Cum vă spuneam, veți avea parte de lucruri frumoase. Bun. Și acum să vedem din partea îngerilor ca și mesaje. Avem așa. Ar fi bine să studiezi, să te perfecționezi. Da, ai darul să lucrezi cu tineri și divinitatea te va ajuta și te afli la sfârșitul unui ciclu de viață, cheamă îngerii să te mângâie și să te călăuzească spre următorul pas. Fericirea te așteaptă. Aici mă bucur că primesc așa niște mesaje de frumoase, încât chiar îmi doresc să se întâmple acest lucru. Iar din partea acestui canal spune că luptă, trebuie să câștigi, poți. Bun, dragii mei gemeni, atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc, sper să vă abonați, să dați un like și toate cele bune.